de la duș. De la duș, da. Mulțumesc în primul rând pentru faptul că ați răspuns pozitiv invitației noastre. Începând de astăzi am redeschis zona de Strand, zona de bazine din cadrul complexului sportiv de agrement Moldova. Cred eu că din zona Moldovei este una dintre cele mai frumoase oaze de relaxare și asta o spunem sigur dintr-un patriotism local, dar și prin prisma experiențelor pe care le-am avut cu cetățeni din alte localități care la sfârșit de săptămână veneau la Roman să beneficieze de condițiile pe care noi le oferim aici. Vreau să apreciez activitatea celor de la Clubul Sportiv Municipal pentru că au pregătit așa cum se cuvine și acest nou sezon. Un sezon oarecum atipic pentru că va trebui să facem față unor provocări legate de respectarea normelor de siguranță împotriva infectării cu SARS-CoV-2, dar sunt convins că vom trece cu bine peste acest eveniment și totuși să ne bucurăm și de beneficiile pe care le oferă această zonă de agrement. Așteptăm într-un număr cât mai mare romascanii, sigur respectând numărul de locuri pe care le avem disponibil, 500 de locuri zilnic și prin deșezlonguri, astfel încât prin rotație pe parcursul unei zile un număr mai mare de cetățeni să poată avea acces. Condiția de bază este un telefon în prealabil pentru programare de pe o zi pe alta și completarea unei declarații pe propria răspundere, bineînțeles, totul respectând normele de siguranță. Faptul că an de an facem lucrări de întreținere face ca acest complex să arate foarte bine. Practic, dacă vă uitați, toate zonele sunt tot timpul monitorizate și ținute din scurt în ceea ce privește reparațiile curente, astfel încât să nu apară degradări foarte mari de la un an la altul, decât cele cauzate de funcționarea și exploatarea normală a acestui obiectiv. Așadar, așteptăm un număr cât mai mare de romașcani să bucure de ceea ce noi am oferit aici ca și condiții. Cred că și datorită faptului, din cauza faptului mai bine spus, că mulți nu vor mai pleca în concedii în acest an, Strandul din Roman poate rămâne o opțiune și în timpul săptămânii, de aceea fac un apel la romașcani să încerce să-și programeze venirile la Strand și în cursul săptămânii, pentru că sunt convins în weekenduri, sâmbăta
și mai ales duminica va fi o presiune foarte mare și din păcate nu toate persoanele vor putea fi primite la Strand. Domnul director, dacă și dumneavoastră aveți câteva cuvinte. Ca și dumneavoastră, în primul rând, aș insista asupra faptului că este un sezon atipic. Avem nevoie de responsabilitate și de cooperarea clienților atunci când accesează serviciile bazei noastre sportive, referitor la ștandul municipal. Insist asupra faptului că este necesară o programare. Colegile mele vor insista și ele, sunt câteva reguli care trebuie să le respectăm. De asemenea, aș preciza faptul că în ciuda cheltuielor suplimentare care această epidemie le cauzează, noi am rămas la aceleași tarife. Și încă o chestiune în plus legată de programare, noi ne putem organiza astfel încât să asigurăm programarea până la 3 zile, adică se poate suna până la maxim 3 zile pentru a face o programare în avans. Îi așteptăm pe romașcani și pe cei din zonele alăturate Bețului Neamț, pentru că în fiecare an ne bucurăm de vizitele și celor din celelalte județe ale Moldovei și din țară. Sperăm ca și acest sezon să fie de neuitat în ciuda condițiilor pe care trebuie să le respectăm cu toții. Se asigură dezinfectarea tuturor și zonurilor între după finalizarea programului se asigură dezinfectarea șezlongurilor. De asemenea, pe parcursul zilei, în momentul în care un client părăsește incinta ștrandului definitiv, șezlongul respectiv este preluat de către personalul de îngrijire, se asigură dezinfectarea conform normelor stabilite din punct de vedere legal la acest moment pentru starea de alertă. În funcție de evoluția situației, e posibil ca aceste măsuri care deocamdată ne restricționează și ca număr de locuri, 500 de șezlonguri, în măsura în care vor exista semnale pozitive că se pot renunța la aceste măsuri de siguranță, bineînțeles vom reveni la a asigura mai multe locuri pentru clienții noștri și a ne întoarce la atmosfera de divertisment și relaxare mai pe deplin. În anii din urmă, domnule primar, mai făceați și cele băieți sunt luat în calcul anul ăsta? Așa cum a spus și domnul director, putem să luăm în calcul și astfel de activități de divertisment aici în cadrul bazinelor de la Strand, dar doar dacă condițiile vor permite acest lucru, în sensul în care un număr mai mare de oameni se poate avea acces în zona bazinelor. Dacă se relaxează condițiile de așa natură încât un minim 1000 de persoane să poată fi prezente, sigur că luăm în calcul și astfel de activități. În viața mai mai fost și în anii trecuți? Mai fost și în anii trecuți. De mult, da? Îți place? I-am format corect, mult. Atât mai multe.